Sufletul ăsta bun al tău, într-o zi el te va distruge. Știi de ce? Pentru că în lumea asta oamenii nu mai știu să iubească sincer, curat, din tot sufletul. Tu dai tot, iubire, răbdare, sprijin, iar în schimb, de prea multe ori primești doar răni, indiferență sau mai rău trădare. Și totuși continui să crezi în oameni, te încăpățânezi să vezi binele chiar și în cei care nu-l merită. Te oferi pe tine întreg, fără să ceri nimic în schimb. Și exact asta doare cel mai tare, nu-i așa? Că sufletul tău atât de rar e înțeles greșit. Că lumea folosește iubirea ta împotriva ta. Dar ascultă-mă bine, să nu te schimbi niciodată. Lumea are nevoie de suflete ca al tău, chiar dacă ele suferă. Lumea e rece, plină de interese ascunse. Dar tu ești altfel. Tu ești lumina în întuneric. Chiar dacă asta înseamnă să porți cicatrici pe suflet. Și știi ceva? Cândva cineva va înțelege cât valorezi. Cei care nu te-au apreciat, ei pierd. Tu rămâi autentic, un suflet rar și prețios. Pentru că, până la urmă, numai cei care au curajul să iubească sincer, să rămână buni într-o lume dură, sunt cei care schimbă lumea. Tu ești unul dintre acei oameni. Nu uita, e mai bine să suferi fiind bun, decât să câștigi distrugându-ți sufletul.